Ceahlău a rămas pe poziția 16-a în clasament după disputarea meciurilor din etapa 20-a, rundă în care formația din Piatra Neamț a adunat un singur punct după 1-1 pe teren propriu cu Pandurii Târgu Jiu. Băieții lui Zeu Maria au 3 victorii, 7 rezultate de egalitate și 10 înfrângeri și nu au mai câștigat în campionat tocmai din luna august. În opinia antrenorilor din Liga 1, fotbalul românesc a scăzut mult în valoare în ultimii ani. Sunt foarte multe jocuri fără ritm, fără realizări foarte multe. Din păcate, vedeți, mai afectează și condițiile în care jucăm. Și este păcat. Sunt probleme mari, clar, în fotbal românesc, lipsa banilor, echipe în insolvență, la sfârșit clasamentul final este afectat și de aceste componente extrafotbalistice și este trist, dar sperăm să reușim să punem toți în ceea ce facem, aportul pe care îl avem, să redresăm fotbalul și sper să fie și sprijin în acest sens, în special și din partea politicului, care mai poate interveni și salva într-un fel fotbalul, pentru că este declin. Vedeți că pleacă jucători, deja străinii mai buni pleacă înapoi spre Occident, nivelul valorii scade din punctul meu de vedere și e păcat. După rezultatele din ultima etapă, Steaua a rămas lider în clasament cu 47 de puncte, cu 8 mai mult decât formațiile de pe locurile 2 și 3, Petrolul și ASEA Târgu Mureș. Principalul de la Panduri crede că echipa din cartierul Ghencea rămâne principala favorită la cucerirea titlului, chiar dacă a început returul mai greu. Steaua e o echipă care se redresează rapid și echipă matură, cu experiență. Jucătorii stării știu să gestioneze foarte bine jocurile importante, cu miză, cu greutate și plusul ăsta de experiență care vine în special din jocurile internaționale pe care echipa le-a avut, cupele europene, îi va ajuta. Au acest plus. În afară de astea, sunt în continuare, în ciuda plecărilor importante care au avut loc inclusiv în această iarnă, au în componență jucători foarte valoroși și eu spun că Steaua are clar prima șansă pentru titlu în continuare. În ciuda începutului mai ezita. În acest moment, formațiile care se află pe poziții retrogradabile sunt Universitatea Cluj, Gaz Metan Mediaș, Rapid București, Ceahlău Piatra Neamț, Oțelul Galați și CFR Cluj.